Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Începem capitolul 3 din cartea Esterei și îmi vine să zic povestea începe. Până acum a fost introducere, ca să zic așa, dar în capitolul 3 o să citesc primul verset, Estera 3, versetul 1. După aceste lucruri, împăratul Ahasveros a ridicat la putere pe Aman, fiul lui Amedata, Agagitul, l-a ridicat în cinste și a pus scaunul lui mai presus de scaunele tuturor capetenilor care erau lângă el. Și acum începe povestea. La capitolul 3 ne este prezentat, ne este introdus un personaj, Aman, dar se spune despre el că este un agagit, nu știu dacă am pronunțat bine, și când citim că este un agagit, ca să zic așa, agagitul, Aman, automat știm ce rol va avea în această întâmplare, în această poveste. E interesant când în Estera 2, când este introdus Mardoheu, Estera 2, capitolul 5, se spune așa. În capitala Susa era un iudeu numit Mardoheu, fiul lui Iair, fiul lui Shimei, fiul lui Kish, bărbat din Benjamin. Deci când este introdus Mardoheu, este introdus ca un bărbat care este din tribul lui Benjamin. Când la capitolul 3 Aman este introdus, este numit Agagitul. Și ca să vedem însemnătate la asta, o să ne ducem puțin într-o altă carte, în cartea lui Samuel. Mai întâi în 1 Samuel, capitolul 9, 1 Samuel 9, versetul 1. Era un om din Benjamin numit Kish, fiul lui Abiel, fiul lui Tzeror, fiul lui Becorat, fiul lui Afia, fiul unui Benjamit, un om tare și voinic. El avea un fiu cu numele Saul sau Saul sau Saul, ca să zic așa. Deci Saul este din trib, e Benjamit, el este din acest trib. Și la capitolul 15 din cartea lui Samuel citim așa. Versetul 2. 1 Samuel 15, versetul 2. O să înțelegi de ce citesc aceste versete. Așa vorbește Domnul oștirilor. Mi-aduc aminte de ceea ce a făcut Amalek lui Israel când i-a stupat drumul la ieșirea lui din Egipt. Du-te acum de bate pe Amalek și nimicește cu desăvârșire tot ce este al lui. Să nu-i cruți și să omor bărbați și femeile, copii și prunci, camiile și măgar boi și oile. Saul a adunat poporul și l-a numărat. La Telaib erau 200.000 de oameni pedestri și 10.000 de oameni din Iuda. Dacă mă duc mai departe la versetul 8, a prins viu pe Agag, împăratul lui Amalek.
și a nimicit cu desăvârșitor poporul trecându-l pe ascutitul sabiei. E interesant, deci în cartea Samuel, Dumnezeu folosește un om din tribul lui Benjamin că și-a adus aminte ce a făcut Amalek când Israel abia ieșiseră din Egipt și cum i-au astupat drumul. Și Dumnezeu, când și-a adus aminte de ce a făcut Amalek, este acel om, Saul, care e Benjamit, care este ales să se ducă să se lupte împotriva lui Amalek și cum se numește regele lui Amalek, se numește Agag. Și mult timp mai târziu, parcă regăsim o configurație asemănătoare. Mardoheu din Benjamin și avem Aman Agagitul. Când știm că Agag, regele lui Amalek e un dușman, cum să spun, destul de, îmi vine să spun, special al lui Israel, când deja ni se prezinte Aman ca fiind Agagitul, știm că va juca rolul adversarului. Deci chiar dacă nu citim mai departe și vedem că avem Mardoheu din Benjamin și avem Aman, un Agagit, fie că este cumva un urmaș al lui Agag sau un urmaș al lui Amalek, fie că este prin sânge sau nu, faptul că este numit Agagitul, e clar că rolul care va juca va fi rolul de adversar. Și de ce ziceam că aici începe povestea? Pentru că până nu ai un adversar, până nu am un adversar, povestea noastră nu poate începe cu adevărat. Până nu apare Goliat, David rămâne cu oile. Îți imaginezi tu David să se plângă într-o zi, eram tânăr, de ce Dumnezeu a îngăduit să mă duc să mă lupt cu un uriaș? David nu o să se plângă niciodată de asta. Pentru că Goliat a fost necesar pentru ridicarea lui David. Dar de multe ori noi ne plângem când se ridică Goliați în viețile noastre. Zicem, Doamne, de ce ai îngăduit asta? Doamne, plângem. Când de fapt fără Goliat nu începe povestea noastră. Fără Aman nu începe cu adevărat povestea. Fără un adversar nu începe cu adevărat povestea. Fără un adversar nu există cu adevărat o luptă. Și dacă nu există luptă, pe ce bază vei fi răsplătit? Pe ce bază o să fiu răsplătit? Avem nevoie de un adversar. Bine, această nevoie oricum e deja împlinită. Biblia spune foarte clar, adversarul vostru, diavolul. Deci nevoia aceasta nu mai există, este deja împlinită. Avem un adversar care știe în multe moduri să ne taie calea. Cum zice aici, mi-aduc la 1 Samuel 15, versetul 2. Așa vorbește Domnul șirilor. Mi-aduc aminte de ceea ce a făcut Amalek lui Israel când i-a astupat drumul la ieșirea lui din Egipt. Avem un dușman care știe să astupe drumul. Drumul către excelență.
drumul către izbândă, drumul către victorie, drumul către planul lui Dumnezeu pentru viața noastră. Știe cum să astupe. De aceea Biblia este, cum să spun, ne dă multe avertismente, dacă pot să spun așa. Fiți treji și vegheați, căci dușmanul vostru, da? Sunt multe cum se zic așa, avertismente, ca să zic așa, că dușmanul nostru este real, nu este de jucărie. Și în capitolul 3 din Cartea Estere, vedem că se întâmplă ceva care aparent este, cum să spun, un dezavantaj mare pentru poporul lui Dumnezeu. Și în experiența noastră de copii lui Dumnezeu, vom fi uneori în astfel de împrejurări unde parcă lucrurile se ridică împotriva noastră. Pentru că aici deja vedem Aman Agachitul care este ridicat la putere. Și o să vedem că se va folosi de această putere. Pentru ce? Pentru a nimici pe evrei. Pentru că asta e rolul lui. Nu degeaba este numit Agagitul. Ne-am fi bucurat să rămână la același nivel ca ceilalți colegii lui de la curtea împăratului, dar nu, este ridicat în putere. Și uneori suntem exact confruntați cu asta. Avem adversari invizibili care sunt ridicat în putere. Efeseni 6 spune așa, noi nu avem de luptat împotriva carnii și sânge, ci împotriva. Și avem acea listă. De fapt, hai să mă duc să o citesc repede acolo ca să nu scot așa din cap. Ci împotriva Efeseni. Căci noi nu avem, Efeseni 6:12, căci noi nu avem de luptat împotriva carnii și sângelui, ci împotriva capetenilor, împotriva domnilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac, împotriva durilor răutății, care sunt în locurile cerești. Deci, ți se spune deja că sunt ridicate. Dușmanii noștri nu sunt de joacă. Au poziții înalte, poziții ridicate. De aceea această bătălie e foarte serioasă. Când nu o luăm în serios, am pierdut deja. Înainte chiar să înceapă bătălia. Deci, să ne întoarcem la Estera. Avem acest om care este Aman, care este ridicat la putere. Cu siguranță va folosi această putere pentru a distruge un popor foarte specific. Pentru că, de fapt, bătălia între Amalek și Israel este mai veche decât vremea lui Estera sau chiar decât vremea lui Saul, care am citit, este mai veche. Este de când Israel a ieșit din Egipt. Este o bătălie mai veche. Tot așa, această luptă împotriva întunericului este o bătălie foarte veche. Și e o mare greșeală când luăm această bătălie personal.
cel rău nu te urăște că te numești cu tare sau cu tare. Sau că arăți așa sau nu știu ce. Te urăște pentru că îl iubești pe Iisus. Te urăște pentru că ești ucenicul lui Iisus sau ucenica lui Iisus. Și de când a fost biserica mereu, a fost această bătălie. Voi zidi biserica mea și porțile locuinței morților nu vor birui. Dar înseamnă că va exista bătălie. Înseamnă că va exista bătălie. Și abia aștept să continuăm să vedem și să descoperim multe lucruri interesante. Dar azi dimineața vreau doar să spun avem și noi un adversar și această bătălie e mai veche decât noi. La fel cum conflictul care va apare între acești doi, Mardoheu și Aman. Mardoheu, Beniamitul, Aman, Agachitul, e un conflict mai veche decât ei doi. Conflict care tu l-ai cu întuneric e mai veche decât tine. Și când vedem lucrurile așa, ne ajută pentru că putem să ne uităm în trecut, în vechime, cum ai noștri au învins. E interesant cum ei au învins. Pentru că dacă este o luptă mai veche, modul cum strămoșii noștri în credință au învins, va trebui să folosim exact aceleași arme ca să învingem și noi. Pentru că nu este o bătălie care a început cu noi, e o bătălie mai veche. Și deși poate nu ne place ideea că avem un adversar sau că avem dușman, fără ei nu este luptă, nu este biruință și nu este cunună. Pentru azi dimineață o să mă opresc aici, dar acum începe povestea. Adversarul, știm cum identitatea adversarului. Atunci știm că se vor întâmpla lucruri destul de... Va fi un conflict foarte clar. Da, și o să fie interesant să studiem acest conflict așa, în detaliu. Dumnezeu să te binecuvinteze.